Ohoho, Moldovan Vlad, numărul 1. Bun, bun, bun. Salutare, salutare tuturor băieți și fete. Salut, salut. Bine ați venit cu toții. Mamă, 40 deja, bă, înfocați sunteți, vă, după oaruri. N-am ce zici. Sunteți rupți după oaruri. Ia uite băieții ce s-au strâns, mă. V-a strâns, nebunilor. Ia să intru și eu pe live. Salutare, salutare tuturor, bine ați venit. Dezrupți după oaruri. Strâns, mă. Bun, bun, bun. 20 de steluțe donație de la Mihai Lepa, nici n-am început live-ul și deja avem donații. Salutare tuturor fraților și bine v-am găsit la un nou live War Time, așa după cum ați văzut și din titlu. Moldovan Vlad a fost primul pe live. Salutare tuturor și bine v-am găsit. Ce faceți, bă, fraților? Salut Ionuțule, salut Dorin, salut Raul Șerban, salut Cristian. Hai să vedem să vedem de aici și oarul. Deja băieții s-au așezat. Bun, bun, bun. Salutare, salutare tuturor și bine v-am găsit. Mersi Mihai pentru donație. Salut Florin Bogdan Secăreanu, salut Musteață. Cu ce ai editat asta? Cu Adobe Flash Editor, nu știu, un Photoshop. Mersi Ionuțu pentru Photoshop, frate. Salut Nicu Focșa. Ok, și vine și startul când vor băieții. Avem Wartime, fraților, Zaka vs Fire Legends. Bun, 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 bun. Ia uite-i ce e aici. Salut Marian Oltenaj, bună Laura. Bine fac. Salut Dragoș Focșa, salut Florin Alibec. Ok, salut Gabi. Bun. Bun, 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 bun. Aștept să răspundă Marius. Marius Boico este lider. Aștept să răspundă dacă este... Da, e pe orașe. E oar pe orașe. E oar pe orașe, l-avem pe Flash, pe Oviu, pe Nibru, pe George. O fată, dar nu știu cine e. Legend, Lucian, Next. Ok. Și din FL Micle aici pe primul loc. Istruv, Sasu, Hazard, Șopârla, Robi. Uite-l și pe Șchipi. O fi Șchipi real sau Șchipi altul? Sasuke, Naruto, Pitix și Terror. Salut, salutare tuturor. Ia uite susținătorii aici. Era interesant clasic. Bă, Mihai, e pe orașe. S-au modernizat băieții. O ardem pe orașe. Nu țin cu nimeni. Mamă! Băieți, nu uitați, dacă mă susțineți și vreți să mă ajutați, rupeți butonașul ăla de like să facem cât mai multe reacții. Dați un share mai departe să ne adunăm cât mai mulți. După War, imediat facem și custom room-uri. Mă găsiți și pe Instagram, Busu Free Fire oficial, pe YouTube la fel, Busu Free Fire oficial. Ți-am zis salut, Jere, ți-am zis salut. Eu țin cu Zaka. Bă, și eu tot pe Zaka sunt. Salut, Vlăduț Danilă.
Eu tot pe Zaca sunt, cu toate că sunt în Next. Aia e. Cu Royal Stars acolo cu soțul, soția. Salut Alex Gabriel. Bun. Așteptăm să dea băieții start aici când sunt gata. Până atunci mai bine ne adunăm toți. Diseară aveți war cu noi. Bă, nu știu, eu la Next nu particip la war-uri. N-am mai participat la un war, nu mai știu de când, nu mai țin minte de când. Ăștia care întrebați de parolă, de ID de la room, e war, nu știu nici parola, nu știu nici ID-ul, adică ID-ul știu că e aici 353168, dar nu știu parola. Eu am primit invitație. Ion Hinceac. N-are nimic Florin Ionuț Bădlan, te uiți în reloare că ești învățat. Oarul rămâne pe pagină, rupe Zaca. Bă, oarul trecut a rupt Zaca. Le-a dat băieților ea de... Nu le-a lăsat niciun punct. Dacă vă amintiți. N-ai pierdut nimic Alexa Valentin Cosmin. Nici n-a început. Salut fratele Mădălin Zaciu. Salut Sebi Denis. Hai de Zaca, salut Marius Oficial. Jere fără înjurături față de niciun guild, pentru că dau mute și bani pe pagină dacă vă dați pe înjurături față de anumite guilduri, nu contează care. Fie Zaca, fie Fire Legends, nu înjurați băieții că vă dau eu bani pe pagină. Ca să nu vă mai uitați deloc. Pup jos, păi bă Mădăline, mă minți că mă pup jos, doamne, doamne. Așa, Jere, băiat bun, băiat bun. Hai de Zaca, mamă cât susținător pentru Zaca, n-am văzut niciunul pentru FL. Începe imediat. Imediat începe. Nu uitați băieți, un like, un share acolo, să ne adunăm cât mai mulți. Salutare, salutare tuturor. Salut Adelin Mihai. FL e baza, uite m-am văzut unul. Hai FL, 2 pentru FL, hai FL, ia uite bă, hai și FL. Aveți mă, gata, m-ați lămurit, avem și FL și Zaca. Am crezut că avem doar pentru Zaca aici. Și start runda 1, war pe orașe, Zaca versus Fire Legends. Cei mai buni să câștige. Salut Andrei. Ce filmezi? Cu OBS-ul. Haide să vedem. Uite-l pe Robi din FL. Zaca George, Hazard. Zaca, bă, nu știu cine-i fata asta, tot n-am învățat-o. Știu că-i fată. Știu că-i fată, dar nu știu mai departe. Salut Andrei Gutoaie. Salutare, salutare tuturor. Șopârla, Legend, hai să vedem. Salut, salut Claudiu Zai, salutare tuturor. Bă, ce ați început să veniți? Bună Cătălina. Forța Zaca, la Nicu Foc și acolo. FL și-au făcut conturi fake să spameze FL. Așa mă, Andrew. I-ai dat de gol? Uite-l pe Șchipi, n-a luat-o. Șopârla. Uite-l și pe Iovu. Terror. Oia Clock Tower, e orașul lui. Pitic. Uite-l pe Valentin Drăgulin, Heroic. Naruto Gol 3. Ai că da.
Ăsta o iau observatorii. Zaka next e tot Clock Tower. Sasuke Pochinok, ok. 77 de reacții. Nu, sunt 91 de reacții. 91 de reacții și avem 10 minute de când am dat drumul. Salut Denis Marian Nantu. Neața Florin Hromei, bine ai venit, frate. Șchipi unde e? Șchipi cred că pe partea asta, pe aici, până Riverside. Oare? Da, cred că Riverside. I don't know. Da, o ia Riverside. MX. Bă, nu știu cine e. Forța Dinamo. Hai că da. Robi. Haide, Zaka. Legend. E Pochinok. Bătaia începe când se dă prima zonă. Deci băieții au timp să luteze în pace și liniște. Salut! Salutare tuturor! Iovui Shipyard. Miclea e în pic. Flash e în pic. Ok. Ovidiu Budica e în Shipyard. Bistro. Ibru Clock. Ia uite mă. Tasu. Uite aici. Salutare, salutare tuturor, bine ați venit. Bă, ce mai bun să câștige, vedem. Data trecută au rupt Zaka. Ce ai făcut, bobiță? A rămas blocat, mă. A, nu. Bă, s-au luptat și au venit în mil. A, oare, da, orașul lor era mil și gen n-aveau timp. Bun. Salut, fratele Rafailă, bine ai venit și tu, Rafailă. Am făcut și 105 reacții, mersi mult pentru susținere tuturor. Hazard. Uite ce combinație, M4 galbenă, MP40 galben de la incubator, șmecher. Costumul ăla galben de acum 2 incubatoare, dacă îl lua, era tot galben. Te-am să zic că e un rege chinez. Neața Neagu Mihai. Îl șpălucică. Și se dă în 13 minute, în 13 secunde. De fapt 8 secunde începe bătaia și a luat gardul Lucică. Ăsta și-a casa. What the fuck. Începe bătaia. Start bătaie runda 1. Haide. Ups, grenadă. Ups, 128 HP. RIP, GG. GG Lucică l-a făcut pe Sasu. Next. Nibru. Naruto l-a făcut pe Zaka. Care Zaka, că n-am văzut. Naruto din FL l-a făcut pe Iovu din Zaka. Ok, Sasuke se bate deja. Sasuke din Fire Legends. Neața, neața tuturor. Skippy. E în mil. Hai, Skippy. Și-a luat casa. Are cover. Uită-l. E după gard. A fost după gard. Sasuke RIP, l-a luat Zaka Legends. Robi. Aia, încă lutează Robi, n-are treabă cu viața. Luci să-și dea eliminate. Zaka next, uită-l-i pe Andrew, ăsta e Andrew. Naruto eliminat că a făcut kill, ok. Haide Vali. Bă, vedem care pe care bate. Na, goldul tău, vâzle. Aia e, eu l-am văzut că e gold. Dragoș, nu-l cunosc.
Haide mă, du-te mă pe el. Și-a dat singur, mă. Ups, ups. GG Vali l-a luat pe șopârla din FL. Mersi de follow acolo, băieți. Ups, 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 ups. Ups, FL. Ia acoperișul. Ups. Ia uite-l, mă. Hei, văruțule, haide. Rip Zaca George, GG FL Hazard. Istru, l-are pe la acolo. Salut No Limit Juniorul. Ce zici că e elitul care vine? Am pus și pe Instagram. Elitul care vine. E și pe... E și pe joc elitul. Haide mă. Ce-i face? Îl pupă. Și a dat-o și unde l-a dus? Hai, și acum și-o ia. 41 HP. RIP. GG Pitic din FL. Hai să lăsăm puțin să flexeze. Ok. Ei, taduțu David Andrei, bine ai venit, Andrei. Terror. Uită-l, uită-l, uită-l. Uită-l. Hei, la fix a pus ăla. L-a pișcat. Joacă păriitoare apropiere. În combinație cu shotgun, două gloanțe. Cancherul. S-a dus sus. Dar ăla a ieșit afară. Ok, Schippi și acum nu și-a făcut partenerul. Nu știu ce se întâmplă. Salut Răzvan Străinu. Salut Ciprian. Rup tot. Uită-l și pe Miclea. Ce faci, Miclea, aici? Rip Nibru din ZK. Bă, au mai rămas două echipe. Hai să vedem. Până acum una, două, trei. Una, două, trei. Hai, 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 hai. 4 5. Rip, rup tot, rip Miclea. Rip Miclea. Și a ieșit Schippi cu buia. S-ar putea să fie egalitate. De fapt n-are cum să fie egalitate. De fapt n-are cum să fie egalitate. Tot ce e posibil ca FL să fi luat runda. Hai, Schippi, nu mai trage. Hai să vedem. Schippi 1. 2 la Miclea. 3. Ok, 4. 5 la Hazard. 6 la Naruto. 6 la Naruto, deci e 1-0 pentru Fire Legends. Ok. Runda asta e 1-0 Naruto. 1-0 Fire Legends. Deci da, așa vine. Hai să vedem, stăm de vorbă cu liderul. Ok. Bun, hai să vă bag înapoi background-ul, pentru că eu o să intru și nu vreau să vedeți parola. Bun. A, și ei au 6. Am zis eu că și ei au 6. Stați așa că nu se știe. Stați așa că nu se știe. N-am numărat bine. Am zis eu că nu număr bine. S-a întâmplat ceva. Și nici eu n-am cum să derulez înapoi.
Nu se știe. Zaca, mă, Zaca. Stați așa să vedem. Niciodată n-am numărat bine la astea. De-aia v-am zis, așteptați să-mi zică liderul. Bun, hai să vedem. Hai să vedem, hai să câștigăm. Că eu numărasem la ei 6. Deodată ce erau 11... 7-4 Zaca n-avea cum. Stați să vedem. Hai să mai numărăm o dată. Am primit pozele. Ok, deci 1 Șchipi. Hai să numărăm Zaca. La FL am numărat 6 odată. 1 Zaca. 2 Zaca. 3 Zaca. Ok. 3 Zaca. Deci asta e 9. De la 10, 3 Zaca. A rămas 3 Zaca, 4 Zaca. 4 Zaca, 4 Zaca, era 16 aici. 4, 5, 6, da mă? Ce dracu mă, s-a făcut egalitate? Șchipi 1. Ok. FL Terror 2. Ăsta din FL Pitic 3. Ăsta din FL Hazard 4. 4, 4. FL Naruto 5. Noi. Acum am numărat 5. Bă, ce dracu? Zaca. Deci hai să vedem. Să-mi zică liderul. Avem 6 noi, ei 5. Deci 1-0 Zaca. Înseamnă că numărasem, nu are cum egalitate. Păi aia mă gândesc și eu, că n-are cum egalitate. 6-5 Zaca. Da mă, l-am pus pe Miclea ca bătut, mă. L-am pus pe Miclea când a bătut, pentru că când și-a luat bătaie. Pentru că eu în momentul ăla număram și când am văzut Miclea am pus punct. Aia a fost problema. Da, 1-0 Zaca. Win Zaca, 1-0 pentru Zaca. Zaca.
Hai să vedem. Runda a doua. La duo. Da, era faza că eu în timp ce număram playerii din Zaka, nu, în timp ce număram punctele de la Zaka, a fost rip Miclea și eu l-am pus pe Miclea că a bătut el. Și aia s-a întâmplat. Nu mai înjurați niciun guild că vă dau bani. Dau bani dacă mai înjurați guildurile. Deci terminați-vă cu înjuratul. Bun, bun, bun. Ce faci, busu? Bine fac. Avem 141 de reacții. Haideți, fraților, cu 150 de reacții. Păi abele, în timp ce eu număram punctele la voi și Miclea și-a luat bătaie în pic, eu pe Miclea l-am pus că a făcut el kill-ul. Gen nu că a murit, dar el murise. M-am încurcat. Aia a fost toată problema. Task, am dat aici un vocal pe chat la Zaka. Bun, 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 bun. Haide că așteptăm ID-ul de la al doilea room. Salut, ce înseamnă asta? Bună, Elisa. Ce să însemne, mă? E war. E war. Salut, Leo MK. Bine ai venit, frățiorul. Ia uzi, 2 locuri în Next. Băieții care vor să intre în Next-ul la originalul, dați cerere Elisei și vorbiți cu ea în privat. Elisa Ilina a comentat adineauri pe chat. Avem 2 locuri libere în Next. Aia a fost toată problema. Aia a fost toată problema. Ia stați așa să-i filmez eu lui ăsta chat-ul, că nu mă crede aici. Nu mă crede. Go, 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 go. Bun, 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 bun. Salut, Iohan Mitrea, salut. Cică cât de iubiți suntem ăștia din Zaka. What the fuck. Hai că eu încă aștept ID-ul și parola de la al doilea room, de la duo. Acum de ce nu mai apare spam fâlă? Bă, ei știu. Ce guild e IDR? Habar n-am. Habar nu am. Salut, Carlos Raul Știrbu. Te dau fetele cu inimioare? N-am de unde să știu, că nu sunt și pe telefon să văd spamul de inimi. Că cine mai scrie e gay. Ai venit, Chirița, ai venit!
Mamă, ce asociere, Zaca, Zara. Numai în firme o ținem. Salut, Andreea Gavriloae. Nu scot imaginea pentru că voi băga ID-ul de la room și parola și nu vreau să vedeți voi ce parolă e ca să invadați room-ul, băieților. De-aia țin imaginea, ca să știți. De-aia țin imaginea, mă. Ce să repetați, mă? Nu are ce să repete, pentru că s-a văzut. Singura greșeală a fost când m-am încurcat eu în timp ce a murit în timp ce a murit ăsta, Micle. Ion Hinceac, păi sunt dușmanii tăi, nu ai noștri. What the fuck? Motherfuck bau bau. Sau motherfucker how? How do you do bau bau? Bum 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 bum. Fâlâ fătălăule. Bă, terminați, mă. Terminați cu hate-ul. V-am zis. Dau ban. Ram pa pa pam, ram pa pa pam, ram pa pa pam. E, neagule, așteptăm. Așteptăm. Ciuaru Zaca versus BS. Așteptăm, frate. Am zis, când se va face oarul ăsta, pun eu niște diamante la bătaie. Bun, este gata și cel de-al doilea room. Este gata și cel de-al doilea room. Hai să vedem mai departe. Aștept să-mi dea spectator. Gata, mi-a dat spectator. Bun. Good, good, good. Ram pa pa pam, ram pa pa pam, ram pa pa pam pam. Salutare, salutare tuturor și bine ați venit, fraților. Salut, Sorin Dan. Nu uitați, dați și voi un share acolo, un like dacă vă place. Cei care mai aveți war-uri puteți să-mi dați mesaje în privat. Dacă vreți live cu war-urile voastre, am zis că o fac dacă mă anunțați cu o zi înainte și am liber. Mamă, ce frumos ești, deci nu mai pot. Când îmi zici tu că sunt frumos, e gravă deja. Florin Hromei stă aici în umbră și așteaptă să sare pe ei. Șchipi, ce ai pățit, frate? Cu cine te înjuri? A, nu te înjur cu nimeni, am înțeles, e o glumă. Eu vreau să-mi caut 2 player forță. Bă, eu am zis, live să te caute ei pe tine. Nu-i caut eu pe ei. Ram pa pa pam. Istrate, nu răspund privat că n-am când. O să-ți trimit un video cu câte mesaje am. Și tot nu le mai fac față. Uite, Elisa a refuzat și bani. Bă, deci să vedeți și voi, Elisa, fata asta care îi fac eu reclamă. A refuzat, bă, și bani ca să-mi răspundă la mesaje. I-am zis că o plătesc ca să-mi răspundă la mesaje pe pagină și pe chat. Și a refuzat. Salut, Andrei. Iar epidemia de Andrei. Eu am level 69, mamă. O ars pe 69. Florine, ia uzi, mă, 69. Ia uite, Gabriel Velea ți-a dat cerere.
Salut Ionut Sandu. Ionut Bursucanu, frate Ioane, ce zici mai acolo? Aștept mesaje și cine vrea next. Așteptăm să termine băieții de așezat aici. Doamne. Când ai să bagi 80 de milioane în cont, atunci stăm de vorbă. Andreea, salut! Am băgat mai mult de 80 de milioane în cont. Sau nu mi-ai zis mie? Pam pa pa pam pam pa pa pam. Bine fac Laurențiu. Cine a câștigat solo? Zaca. Nu caut matrimoniale. Bă, fata caută doar 2 player pentru Next, nu caută matrimoniale. Mamă, deci a bubuit chat-ul. Să mor dacă n-a bubuit chat-ul. Nicușor Sima, avem 976 de comentarii, 179 de reacții, 333 de distribuiri și 161 de spectatori. Deci, aia e. Ok, Andreas, ok. Nu, nu mai sunt în BS. Îl salut pe Dragoș, că știu că stă pe aici în umbră. Ce-ți mai face vaca? E la păscut. Nu e la păscut, e în carantină și ea. Stă în carantină. Bubuie că e oar bombă. Ia gândiți-vă când o să fie BS versus Zaca. Ei, Tamarius oficial. Lasă-mă, tot mai bună-i țuica de prună. Îl dă o dracu de palincă de electroze, am înnebunit. Stau și mă uit într-o parte că am chat-ul într-o parte, să știți. Nu sunt eu strâmb de fire așa că n-am cum. Am laptopul cu chat-ul. Ia uite-l pe Dragoș. Eu v-am zis că stă în umbră, voi nu m-ați crezut. Parola. Ce să faceți voi cu parola, mă? N-aveți ce face. Două extreme, Zaca versus BS. Păi când o să fie Zaca versus BS, pun diamante la bătaie și atunci se face oară adevărat. Atunci se face oară adevărat. Hai, start runda 2. Zaca versus Fire Legends Files. Doamne. Nu pot să cred că iar aud arabii. Deci eu am o problemă cu arabii, aud pe fiecare room. No, ia aici. Gata. De ce mi-apare numele așa? Cum Vasi ți apare? A, tu ești... Ia stai, mă. Iovu. Dar nu știu care ești tu, Vasi. Sau cum ți apare numele? Eu pe chat sau unde te referi? Hai, Zaca, hai să vedem. Salut, Andrei Busuioc. Uite logică pe băiatul ăsta, dacă beau apă nu mai mi-e sete. Te cred, frate. Adică nu știu. Încearcă să bei pământ sau mocirlă. A, mă, X e Matrix, ok, mă, pe chat era. De-aia nu știam eu cine e Vasi. Haide, salut Varga Alex. Salut Remus Onciuc. O vedem cine câștigă. Vedem. Băieți, nu uitați să dați un follow la pagină. Mă găsiți și pe Instagram Busu Free Fire și pe YouTube Busu Free Fire oficial. Dați un follow paginii, un subscribe pe YouTube, un follow pe Instagram, like la live-ul ăsta, tot pomenlic acolo. Se știe. Facem pe live că la biserică n-avem cum să ne ducem să ne rugăm.
Kazem, Terror, Șopârla. Bam, ba, ba, bam. Salut, Darius Trișcău. Hai, Dorin. Ia uite-i, mă. Ăla aleargă, deci fiți atenți cum să buguie jocul. Îmi arată că băiatul ăla aleargă din față. Naruto și ăsta e Sasuke, ia uite. Aleargă în aer. Hack. N-are niciun hack să buguie jocul. Dan, da, da, dan, da, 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 da. Ce ai făcut? În 2 minute începe bătaia din runda a doua. Salut, Andrei Rogojan. Uite-l și pe Flash-ul. Salut, Gabi Bordeanu. Gabi, ți-ai mai luat chipsuri, floricele, bere? Bă, dar chiar aveam și eu o bere. Să știi că ar merge niște semințe așa și cu berea ca cocalarii ăia și cu o manea. Mamă, știi cum ar merge? O manea, fiți atenți, nu manea... Cine știe ce manea. Sau vulpița. O manea de aia veche așa pe sistem. Hazard. Ne puneam și un lanț de haur la gât. Salut, Răzvan Nicolae. Oh. Bam, ba, ba, bam, ba. Bă, nu vă mai înjurați pe chat. Doar bere și alune în seara asta. Ok. Nu vă mai înjurați pe chat că dau bani. Vă înjur și eu pe voi. Istro. Deci pe Naruto, haideți, haideți. 10 secunde și începe bătaia. Hai, luați-vă cover. Start bătaie runda 2. War time. Zaka versus FL. Matrix a făcut kill. Vasivishan. Ok. 92 HP. Sasuke. Haide, haide. Rip Kazem din Zaka. A rămas Dorin solo. Iovu l-a luat pe Robi. Rip și Dorin. Bun. 16. Haide, haide. Momentan au pierdut, fiecare guild a pierdut câte un punct. Deci no stres. Hai să vedem. Oviu. Ăsta e Ovidiu Budică. Copilul try hard, cum îmi place mie să-i spun. De cât timp joci Free Fire? De 1 an și ceva. Vali DRG, ok. Miclea, e tot în pic. Cu cine o fi Miclea în pic? Ăștia s-au eliminat, ok. Cine o fi Miclea în pic? Ăștia sunt Clock. Ah, cu Flash și Next. Ok, ok, ok. Iov a rămas... Ah, are câte un kill. Vrea să-și dea eliminate. Bun, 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 bun. Hai să vedem mai departe. Am făcut 200 de reacții, băieți! Mersi mult pentru toată susținerea.
Flash-ul. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Momentan echipe la fel. Una aici. Ovi a făcut kill. Ovi a făcut kill din Zaca. Mamă, ce spam de țintă face ăsta. A mai rămas Sasu. Ok. Sasu și-o ia pariu. O să și-o ia Sasu. Salut Diana Dia. Ups. Să nu-l subestimăm pe Sasu. Ups, 38 l-a ciupit puțin. Mă, dar și ăștia-s doi, mă. Apa. Ok. Nu știu fiecare cum să o ia. Uite-l pe Sasu. Vin și le ia pe la spate. Da, fuge. Ne. Acum buf. Ia că nu i-a dat buf. Cum s-a dus, mă, Sasu? Pe casă. Ia. Uite la acolo. Hai că vedem. Vedem. Cătălin Deacu, stai pe mute, v-am zis fără înjurat aici. Indiferent cine ar fi. Ups. Și-a pus glu pe spate. Arș. I s-a pus și kill-ul. Hai să vedem. Sasu 121 HP. Are noroc cu EP-ul ăla că e prima zonă. Aia are noroc. Nu știu Ovi dacă are. Ovi 104. Ah, Ovi nu are. Ah, hai că are. Da. Nu m-am băgat în Zaca. Eu sunt tot în Next. Am zis că fac live-uri cu toți atâta timp. RIP. GG Ovi. Am zis că fac war-uri cu cine îmi trimite mesaje. Cu o zi înainte cine mă anunță. Și-o pârla. Și i-a dat Luci. Ovi și-a dat eliminate-ul. N-am Iohan Mitra. Haideți, mă. Șase player. Ups. Mr. Fulger în 52 HP. Ia uite-l, mă. Și vine în față. Asta ar fi cam bătălia finală. Deci 1 Zaca, o dată, 2. Ok, nu știu, o să-mi dea liderul după scorul. Ia, pariu pe cine bate runda asta, hai să vedem. FL sau ZK? Dați drumul la pariuri în chat. Zaca a fost desființată, dar liderul s-a reapucat de joc și și-a refăcut guild-ul. Era ceva de așteptat.
E alt guild, dar membrii sunt aproape aceiași. Nu chiar toți, dar sunt majoritatea care au fost veterani. Majoritatea veteranilor sunt. Ia uite-i, Zaka. Gabi Bordeanu e cu FL. Hai să vedem. FL că rupe casa. Bă, aia e. Ups. Ups, să duce Luci pe el, nu-l lasă Luci deloc, nu-l iartă. Și acum dă-i. Ups. Knock. Hai să vedem, ia uite-i, mă. GG Zaka. GG Zaka. Hai să vedem. (4-1) Zaka. Ok, 2-0 pentru Zaka. Se face și squad, ca să știți. 2-0 pentru Zaka. Una. Deci e 4-1 pe rundă, e 2-0 general. 4-1 pe runda asta. 1 2 3 4. Ok. Deci 4-1 pentru Zaka runda asta, 2-0 general Waru. Deci cum ar fi, Waru este câștigat de Zaka, dar se face și squadul. Forța Zaka, GG și băieților din Zaka, GG și băieților din FL. O să se facă și squad. Da, am văzut. 227 de reacții, hai cu 250 de reacții, băieți. Avem aproape o oră de live, 1308 comentarii, 227 de reacții, 42 de share-uri. Mersi mult pentru toată susținerea tuturor. Hai să vedem dacă fac 3-0. Până acum e 2-0 general, deci Waru este câștigat de Zaka. Așteptăm squad. Ar fi tare să le dea 3-0, chiar ar fi tare. Bine fac. După War facem și câteva rumuri. Bun. Bună, Diana. Hai să vedem. Salut Andrei Rogojan. Bun, după facem și rumuri la care puteți să jucați și voi. Salut Andrei Ungureanu. Salut Zilie. Așteptăm. Numai Eita, spune. Salut Ionuț Alexandru, salut Alin Elfian. 42 de share-uri. Haideți, fraților, rupe share-urile alea să strângă cât mai mulți oameni aici. Dacă dăm fiecare câte minim 5 share-uri, vai Doamne, ar bubui.
Da, Vlad George, caută și tu un intermediar oficial, de exemplu, un seller oficial, Costel Grădinaru. Îl recomand. Cătălina, tu ce mai zici? Bun. Bun. Stați așa să vă iau... Așa. Asta. Asta e runda la scoat, să vedem dacă se face 3-0. Bun. Nu uita de unde ai plecat. Fabian Ciprian nu-i seller oficial, Eric Matei. Seller oficial e ăla care are recomandări de la grupul oficial. Eu nu știam că Fabian se ocupă de afaceri. A, păi eu zic să nu înjuri, tu vii aici și dai înjurături, stai banat, băiatul meu. Eu nu stau la fotosinteză cu tine. Ți-am vorbit frumos, nu te-am înjurat. Bun, mă, băieți. Bun. Salute, Dimăcă. Da, sau Gio. Și la Gio puteți să vă duceți. Omul are o groază de afaceri. Ei, ăștia care înjură, ei cred că eu stau la fotosinteză, dar eu dau bani direct. Nu stau să discut cu fiecare în parte. Și pe urmă băiatul îmi vine în privat și începe să mă înjure și apoi îi dau și bani în privat. Aia e, Mariu. Rapapam pam pam pam. Am canal de YouTube Busu Free Fire oficial. Ai talent, băiatul meu. Ai că am talent dacă e ceva, știți ce zic? Mă prostez și eu aici. Am voce, dar nu mai pot. Zici că sunt o capră de aia în călturi care behăie. O pisică. Cam am câteva la colțul blocului aici. Stau la etajul 1 și... Doamne, le aud. Deci runda 3, Zaka vs Fire Legends. 2-0 general. Pentru Zaka vedem cine face scorul. Ori se face 3-0, ori 2-1. Bararam. Ba-ba-ba-ba-bam. Ta-na-na, ta-na-na-na. Stai așa să fac și eu o pozică aici. Dar nu-mi place cum face poze Messenger-ul ăsta. What the fuck, how, bau. Să moară haterii de ciudă. Ok. Băieții se vor duce. Brazilia și așteaptă prima zonă. Deci no stres. Pararararam. 1, 2, 3, 4. Dorine, ce ai făcut, mă? Fă te cântăresc, nu-ți pierde talentul pe live. Ce ai, mă? Malu, mai pui pe lângă mine. Ta-na-na, la-la-la-la-la-la. Good, mă, good.
Am făcut 250 de reacții, GG băieți. Lucică. Pătrunjel, cum îmi place mie să spun. Și că nu mai sunt țigările acolo. Mă, cum să nu fie țigările aici, mă? Îmi zice unul pe chat. Ce ai pățit, mă, băiatule? Haide, încă vreau player. Băieți care vrea să intre în Next, cel original, căutați-o pe Elisa Ilina în privat. Ra-ra-ra, pam-bam-bam-bam. Florin Hromei tot să uită în umbră. Bun. Bă, nu știu cine câștigă. Nu știu cine câștigă. Ce băieți? Facem 300 de reacții? 300 de reacții? Ar fi super blană. Avem o oră și 2 minute de live. Salut, Anduțu Andrei. Salut, Violeta Florentina Muti. Îmi auzi numele, Iuliane? Ce faci, mă, leule? Bă, n-am avut timp să joc. Chiar n-am avut timp. Serios vorbesc. Miclea. Haide, frate. Șchipilău, ăsta-i băiatul meu. Pe ăsta o să-l adopt. Sasuke, pe ăsta chiar nu știu cine e și nici Naruto. Sasuke și Naruto. Am auzit de ei, parcă fuseseră pe EK, pe Neville Kill sau cum îi zice. Nu mai știu cum îi zice. După ce se termină runda asta, dăm drumul la room-uri. Facem room-uri. 3-0 sau sal. Vedem, Florine, vedem. Facem room-uri la care puteți să intrați să jucați și voi. Nu uita de unde. Mamă, ce-mi lipsește o melodie, dar aveau copyright, deci nu vine să cred. Bă, nu le dau câte un like pentru că nu li se pune. Îmi obosesc degetul pe mouse degeaba. Nu se pune la room-uri. Mai aveți loc în FL? Vedem, Cristiane, salut, Mădălin Baciu. N-ai să mă vezi pe mine să fac Grandmaster Iuliane. Am zis, eu nu îmi pierd minute prețioase din viață, mai ales pe carantina asta, ca să fac Grandmaster. Bă, depinde, băieții din Zaca vor să facă room-urile și cum le fac ei, jucăm și noi. Eu o să stau spectate pe voi pentru că nu joc de pe emulator. Nu o să mai joc de pe emulator, mi-e lene să conectez telefonul. E mai Caterinca când stau și comentez. Poate facem puțin Dana Budeanu, vedem. Nu știu. Dar Vișan, unde fac doar eu pachete, dușmanii culeg doar pietre. Pam, pam, pam. Nu te ignor, Silviule. Dar nu ți-am răspuns. Ana Maria, ai și tu fanii tăi? Hai că da. Bă, încă 34 de urmăritori și facem 6K. Asta înseamnă că săptămâna viitoare facem turneul de 6K urmăritori. Dacă facem 6K urmăritori. Băga mea și în capul meu. Hai că a început bătaia. Start bătaie. Runda 3, Zaca vs Fire Legends. Salut, Rareș Focșa. Salut, Leonard Dumitru. Pâlâul sunt jos. Băieții de aici sunt tot jos, aproape de ei. Așteaptă să le dea. Unui knock. Rip Naruto.
L-a mâncat pe Naruto, l-a mâncat. Bagă detalii. O să fie solo. 25 de steluțe donație de la Asă Ionuș. Ce faci, ue? Ui, bine fac, mersi de donație. Mersi de 25 de stele. Facem runda a treia de la War. Mersi pentru donație, Ionuțe. Salut, Onciuc Alexandru. Box, box, box. Haide, mă, haide, mă. Rupe-i capul. Ups, ups, ups. Spate, Luciane. Ia uite-i, mă. Iovu, knock. A mai rămas doar Skippy din Zaka. Ok. GG Zaka. Zaka vs Fire Legends 3-0. Bravo, băieți. 3-0 pentru Zaka. Mai vrei amuniție? Mamă, Ioane, ți-ai luat bombardament? Mersi pentru încă 25 de steluțe donație de la Ionuț. Normal, Silvule, evoluăm. Hai că aștept acum ID de la următorul room ca să jucați și voi. GG, GG, da, le-au dat-o. Zaka a dat pentru Next de... Au dat de-au rupt. GG, băieți, mi-a plăcut de voi. Le dau și eu live-ul, le dau și eu un mesaj vocal aici. Mi-a plăcut de voi. Maxim. Nu acum. O, 25 de steluțe donație de la Ionuț, mersi. Mami, sunt la TV. Hai că da. O să vă dau și premii, dar vorbim după ce termin live-ul. Vă pup. Vă aștept cu rumurile să facem senzație. Mersi pentru încă 25 de steluțe, Ioane. Hai că nici nu ești arogant, Ionuțe. Ionuț Bursucanu, nici nu ești arogant. Bararam. Papa, Silvile. Papa. 277 de reacții. Hai cu 300 de reacții. Rupeți butonașul ăla de like în două. Unde se dă la room ca să scrii codul? Uite așa. Uite așa, stai. Dai pe ăsta de clasic aici, custom. Aici bași parola, o să vezi imediat la mine. Pe urmă parola. ID-ul și după parola. Shadow, sorry frate, nu pot să joc. Mamă, ce zboară chat-ul ăsta aici. Adică ce să zic în privat. Ce că plânge Miclea. Ok, avem și ID-ul de la room, băieți. ID este 354 354 256. Ok. Parola 1234. Confirmă și am intrat. Am intrat, vă aștept și pe voi, băieți. Parola întotdeauna este 1234. ID-ul este 354 256. Parola 1234. Vă aștept. Da, să vă iau și o camera. Să fumez și eu o țigărică. Good. Câștigătorul de la room, coadul care câștigă la room primește cerere de la mine.
Și băgăm câteva meciuri când am timp. Cât-i live-ul? Nu știu, Silvule, nu știu. Salut, Ciprian Volociuc. Hai să umplem squad-ul, băieți. Să umplem squad-ul, să umplem room-ul. Salut, Adrian Trifan. Încă 50 de steluțe de la Ase Ionuț. Mersi, Ioane, pentru încă 50 de steluțe donație. Da, Istrate, ai dreptate. Mersi pentru încă 50 de stele. Care e parola? Întotdeauna parola la mine pe live este 1, 2, 3, 4. Bă, care aveți pay safe-uri de băgat și de astea, dați mesaj lui Gio. Depinde ce live, depinde ce laptop ai să-ți meargă bine. Care mai e treaba? Cât înseamnă 50 de stele? Să zică... Să zică Ionuț, că el știe cât dă pe ele. La mine ajung altfel, că se opresc anumite comisioane. Încă 25 de steluțe donație de la Ionuț când jucăm un duo. Băi, Ioane, când îmi fac timp, frate. Când îmi fac timp, nu știu. Nu mai promit nimic pentru că nu vreau să încurc pe nimeni. Hai, încă 3 player la room. Salut, Thomas, bine ai venit. Bine fac, Nicuiene. Start room. Salut, Florin Ferraru. $9 lei 95 de steluțe, mă. Salut, Chris. Ia uite, Chris, ce face cu mâna. Bă, nu marca. Depinde ce ai pe el. Memoria RAM, placa. Toate astea. Asta contează. Hai că nici nu i-a băgat pe toți. Ia uite, Zaca again. Vicenzo. Pe ăsta nu-l știu. Alex. Spam de live-uri, zice Silviu. Hai cu spam de like-uri, băieți. Am cumpărat 2 steluțe, îți dau și mâine. Mersi pentru încă 25 de stele, Ionuț. Mersi, frate, pentru toate donațiile. Mă ajută foarte mult. Ia uite-l pe Vasile. A, Ștefan Lupu, un telefon cu 1 giga RAM nici nu-l duce jocul. Salut, Alex Borzoș. Bă, nu știu cât trebuie, dar eu am luat peste limitele, adică am dat 3000 de lei pe PC-ul meu. Hai, Dorine. S-a terminat, mă, s-a terminat oarul. Up.
Ups. Uite-l pe pizdosul. Te-aș trimite și eu câteva donații, dar nu merge. Mario, să ai în dreapta, lângă adăugat comentarii, ai secțiunea stele. De acolo să trimit donații. Papa Vasilică. Bună, Rominuța. Papa Cristiane. Bă, mă duc și eu până la baie, revin într-un minut. Am revenit, băieți. Salut, Cristian Știrbu. Nu, nu-i war, mă, nu-i war. S-a terminat warul. Warul s-a terminat. O 100 de steluțe de la Ionuț. Salut-l pe fratele meu. De la Alex ALX, de altă mamă. Alex ALX, te salut. Mersi pentru donație, Ionuț. Mersi. Nu știu, Elisa, nu știu. Mersi pentru încă 100 de stele, Ionuțe. Bun, bun, bun. Tarara, rarararara. Bă, băieți, nu uitați, băgați și voi acolo o reacție, un share, follow pe Insta, Busul Free Fire. Nu știu, Alex, nu știu. Nu știu dacă mai jucăm, dacă nu mai dor. Vulpița și vulpoiul, ia uite-i bă pe ăștia. Bâză vulpi, bâză vulpoiul și bâză vulpița. Hai că da. Pizdos a rămas singur. Salut, bai cu Ionuț. Am făcut 300 de reacții. Mersi, fraților, pentru 300 de reacții. Mersi pentru toată susținerea. Mersi și Ionuț pentru toate donațiile. Salut, bai cu Ionuț. Mai faci room? Vedem, Prodea Gabrielă. Vedem. Bam, bam, bam. Parararara.
Pe Insta îmi dai follow, nu-ți dau Ioane, nu dau follow nimănui pe Insta. Mersi pentru încă 25 de stele. Mersi pentru încă 25 de stele. A venit vremea să rupem Free Fire-ul. Busule, cum se prezintă vremea? E vremea să stăm în casă. E vremea să stăm în casă. A, îți dă eroare? Nu știu atunci, Marius. Nu știu. I don't know. Câte rumuri faci, Daniele? Cred că doar... Cred că doar ăsta. Cred că doar ăsta și dacă e o să fac mâine live doar pentru rumuri. Și jucăm doar rumuri, vedem. Mersi Ionuț pentru încă 50 de steluțe, vreau să știi că te respect la maxim și eu te respect Ionuțe, pe toți vă respect. Mersi, mersi. Oh shit, motherfucker, nu te mai pup jos. Bă, Mădăline, vezi că n-am corona. N-am corona. Bine fac pătrule, tu ce faci? Te-ai calificat? Bravo, Florine, bravo, frate. Mă bucur pentru tine. Mă bucur dacă te-ai calificat. Mai sunt 17 playeri. Salut, Ionuț Goran. Ai, Marina, n-ai pierdut nimic. Bă, mai facem un room. După ăsta mai facem un room. Să știți. De stați aici că mai facem un room. Salut, Fernando Angel. Mai facem un room ca să avem 2 ore de live. Ca să știți. Salutare, salutare tuturor. Mamă, Mădăline! Îi salut pe cei din familia mea, Criminals, vă iubesc, bă, mersi Ioane pentru încă 25 de steluțe, donație, Criminals, vă salută Ionuț! Mersi pentru toate stelele donate, Ionuțe! Rupe-i mă capul, rupe-i capul un AVM spiritar! Dă-i cu laur! Bă, cred că tot scoat, băieții din Zaca fac. Șchipi, să-i zici lui Miclea Gigi din partea mea. Dar să-i zici din partea mea. Să nu creadă, Doamne iartă-mă că am ceva cu el. Am mai pățit-o și știu pe ce. Zaca win 3-0, da Mădăline, da. Uite-l și pe Iulian, bă Iuliane mă. Uite, băiatul ăsta e lăutarul nostru. Respect pentru lăutarul nostru. Îl pe Joker. Gata, și mâine m-am plictisit. Mersi Ioane, mersi. Mersi pentru toate donațiile. Pararam, pararararam. Cum e pe emulator? Marina n-a mai jucat de pe emulator că m-am enervat. Am revenit pe telefon și am mai revenit telefonul cât de cât. Mai ne trebuie 27 de urmăritori, facem 6K. Și vine turneul de 6K diamante. Săptămâna viitoare vine turneul de 6K diamante. Deci, invitați-vă prietenii să dea un follow aici. Uite, Fernando are 82 de zile de urmărire.
Mersi de spamul de like-uri. Ia uite ce spam de like-uri aici pe chat. Haideți toți cu un respect busuleț pe chat. Please, zice Ionuț. Respect, Ionuțe. Stați așa că scriu și eu comenzile în chat. Salut Florin Huțu. 45 de zile la Cristian Știrbu. Elisa, nu mai pune spațiu între semne exclamării și follow age. Neața Andrei Răduca. N-are nimic, Alex, stai liniștit. Ai tot respectul meu și fără să donezi. Toți aveți respectul meu fără să donați. Cum te înscrii la turneul de 6K diamante? O să pun pe grup. V-am pus eu zilele trecute să vă invitați să intrați într-un grup. Deci, cine o să fie în grup o să vadă atunci. Ai 69 de zile. 96 de zile la Ștefan Lupu. GG, Ștefane. O să pun pe pagină regulamentul și cum puteți să vă înscrieți și tot. No stres. Uite-l și pe Iohan. O, ia uite-l pe Marius în umbră. Liderul din Zaca e în umbră pe aici. Salut băiatul cu nume rusă sau ce ai tu acolo. Nu pot să te salut, să zic numele că nu știu cum să zic. Deci aia e. Bun, bun, bun. Ra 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 ra. Pocește, bă, lasă-mă în pace. Că nu știu. Nu știu să citesc în limba aia. Nu știu ce să citesc în limba aia. Zi-mi și mie ce limbă e. Să caut alfabetul acum să văd. Reușesc să citesc. 97 de zile la Petru Vulpeș. Iha, uite linkul de la grup. Dacă vă merge, intrați. Ia zi Huțanu Florin Constantin. Ai 51 de zile, ce zi? GG, că ce zi? GG. Rapapam. Rusă e? Albaneză. Albaneză a zis, mă. Dar n-are... Serios? Să-l ai alfabetul albanez? Ia asta să caut. Ba ba bam, ba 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 bam bam. Ia mă, alfabet albanez, alfabetul albanez. Da mă, e albanez mă. Dar tot nu știu să citesc, stați liniștiți. Da, te știu, Petrule. Te știu. Elisa, ia mai dă... Salut, Romică Manea. Bine ai venit. Elisa, ia mai dă link-ul ăla să vedem dacă putem să intrăm. Up. GG Chris. Chris și cu Nab. Bun, le-am zis că le dau cerere. Le-am dat cerere.
Ok. Bravo, mă, băieți. Și ăsta e clasamentul. GG. Bă, nu mai vând nimic în seara asta. Ok, acum așteptăm al doilea room. Așteptăm al doilea room. Te știu, Alex, te știu. Parola întotdeauna este 1, 2, 3, 4. Întotdeauna avem aceeași parolă. Așteptăm de la Daniel. Știu, Șchipi, știu, frate. Ne face Daniel TNS rumurile, deci așteptăm de la el. Hai să vedem. Hai cu berea, cu micii și berea. Rupete de la mijloc. Up, ce faci, Florin? Îmi dai up la live, frate? Salut, Andrei Nicolai. Ok, ID-ul este 354 354 626. Ok. Parola întotdeauna este 1, 2, 3, 4. Și am intrat. Bun. Nu joc la ROM că sunt pe emulator și n-are rost să mai fac conexiunea pe telefon. Chiar n-are rost. Deci parola întotdeauna este 1, 2, 3, 4, ID 354 627. Vă aștept la ROM. Nu uita de unde. Ești fericit că te-ai calificat la turneu, nebunule. Te știu eu pe tine. Te știu eu pe tine, mă. Hai, mă, că să vede ID-ul sus, colț, stânga, să vede. Hai, 28, încă 20 de oameni. Hai să umplem. Arătați-vă talentele. Suntem în căutare de talente. Nu știu, nu mai e Elisa, cred. Nu mai e pe aici. Dacă căutați și voi pe Facebook Free Fire Community și găsiți grupul meu. Are la copertă, pe fotografia de copertă scrie Busu Free Fire fondator. Deci intrați direct de acolo. Am uitat să pun eu link-ul. Sau dacă nu, pe live-ul de ieri, pe live-ul de alaltă ieri găsiți link-uri. În descrierea live-urilor din zilele trecute aveți link-uri de la grup. Mădăline, sare chat-ul, frate. Salut, Bogdan Maga. Da, e grupul ăla, Free Fire Community. Cine a câștigat War-ul? Zaka cu 3-0. Hai, încă 4 playeri. Răzvan Străinu, nu prea ai cum să dai mesaj în privat la Garena, doar să faci tichet. Ok, stai că lui Șchipi trebuie să-i accept, că l-aveam și pe contul vechi. Da, e aproape 100 de zile. Bun, gata. Acum să dă start la room. Bun, fraților. Avem 327 de reacții în o oră și 35 de minute de live. Mersi, fraților, pentru toate reacțiile. Rupeți butonașul ăla de like dacă vă place ceea ce fac aici. Dați un share mai departe să ne adunăm cât mai mulți. Un follow paginii, un follow pe Insta și un subscribe pe YouTube la Busu Free Fire oficial. Pomeni cu tati. Am învățat poezia asta ca pe tatăl nostru. Merge treaba, merge, Radule. Salut, Alex Ciobanu. Păi suntem, Alex, în live 2 ore și 35. Vreau dedicație, bă, acum 100 de steluțe donație de la Ionuț.
Băi, eu nu-ți băgam dedicație, dar n-avem lăutarul aici și nici pe YouTube nu pot să bag melodie. Că mi-au copyright. Și păcat de frumusețea asta de live dacă mi-au eu copyright. Deci, sorry, frate. Mersi pentru toate donațiile. Înainte mai băgam melodii pe live-uri, dar acum nu mai pot să bag niciun fel de melodie. Nu cred că merge băiatul ăsta, albanezul, cu nume de albanez, nu cred că merge. La. Bine fac, Elisa, bine fac. Deci, sorry, Ioane. Dacă aveam băiatul, lăutarul, îți băgam mare dedicație. Avem și lăutarul nostru. Miresică, miresică. N-am cum să vă bag melodii. Înțelegeți? Merge Elisa link-ul? Ia stai, mă, să intru și eu. Gen de pe PC nu merge link-ul. Ia, dă link-ul, Elisa. Dă link-ul, Elisa. Îmi iau și de la NKS copyright. Facebook-ul au sporit gradele de copyright. Gen programul ăla care identifica. Bună, Andreea Ionela. Alea programele care identifica melodiile și așa mai departe. Nu musteață, nu-i rumpă diamante. Au fost upgradate, habar n-am că orice melodie bagă mi-au copyright. Am o melodie pe care o foloseam. Deci fiți atenți, am folosit o melodie timp de 2 luni pe live-uri și nu mi-am luat copyright. Și acum câteva zile mi-am luat copyright pe ea. Gabriel Năstăsoiu, ce zici? Ai venit să ne predai organele de înmulțire masculine? Organele de reproducere masculine, ai venit să ni le predai? Să ne faci prezentare? Ia uite-l, bă, și pe ăsta, bă, niciun glonț nu i-a dat, mă. Cum, bă, niciun glonț să nu-i dai? Doamne. Spargi timpanele, Florine. E noapte afară și dimineață să face lumină. Știu, Andrei. Vrei să te faci ginecolog? Să bag mâna la bazdac? Bun, mă, Gabriele. Dacă tu zici, te aduc și eu pe bunica să vezi de ce nu mai poate să rămână însărcinată. Dar vezi că are vreo 80 de ani. Busuleț, ești ok în seara asta? 50 de steluțe, donație de la Ionuț. Foarte bine sunt, Ioane. Deci cel mai bombă live în ultimele zile, ăsta e. Mersi pentru donații. Haideți, mă. Go. Băzdac, nu bazdac. Ok, mă, eu am citit cum ați scris. Eu n-am mai auzit cuvântul. Te-a omorât vulpița. Aia e, Mario. Ia. Ups. Aia e. Doriane, ai făcut-o. Avem 336 de reacții. GG, fraților. Bă, dar mie nu mi-apare link-ul, mă, de la grup. Degeaba îl dai. Nu mi-apare. E oar puternic. S-a dus oarul, Gabriele. S-a dus oarul. Uite-o și pe Barbie. Nu mai știu melodia aia cu Barbie. Ia uite-l pe ăsta ce campează și Chippy. Pam. Cine îmi predă lecții de Free Fire? Andreea? Nu știm. I don't know.
Cristi V. Mihalache. Îl țin până fac 2 ore. O muiere și cam adevărat, Florine, la tine. Eu le am pe toate. Eu sunt bazat. Dorul. Dacă și de la Sandu Ciorbă iei copyright, mi-am luat copyright de la Sandu Ciorbă. Și de la Nicu de la Căzănești, melodia aia pe 3 voci sau cum era. Mi-am luat copyright și pe aia. Le-am încercat pe toate. Ups. Rip. Busu, ți-e dor de Mafia Orez? Să zicem că da, să sperăm că nu. Nu le-am mai văzut pe nicio fată din Mafia aici. Nici o fată din Mafia n-am mai văzut-o. Pam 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 bararararam. Uită-l pe extaz. Cum e vremea în pic. În pic a fost ploaie de kill-uri. Au rupt ăștia. Și-a luat flash. Veniți de luați lumină. Ăsta și-a luat. Salut, Alex. Ia uite-l pe ăsta, mă. Mai zi ceva. Încă 25 de steluțe donație de la Ionuț. Știi că va urma un top-up cu catane, nu? Acum îl poți lua lejer. Fac cinste. Ia auzi, Ionuț, aici ne face cinste cu top-up-ul. Mersi, Ionuț, pentru toate donațiile. Salut, grădinariu Ciprian. Bună, Raluca Nicoleta. Ți-a dat-o, Dragoș, ți-a dat-o. Ia uite-l pe ăsta. Domnul părinte. Învierea o facem online, mă. Să veniți pe live la mine de înviere, să vă dau lumină, că afară nu o să puteți să ieșim. Ia să vedeți. Veniți să vă dau lumină. Pe Free Fire, mă. Luăm shotgun-ul ăla cu flăcări să aprindem lumânările. Mă îmbrac în aloc că zici că e un preot așa. Salut, Andrei Nikita. Busu e văcar. Bă, n-am mai auzit-o pe asta cu văcar, nu mai țin minte de când. Salut, Nichi Nicușor. Hai cu 350 de reacții, băieți. Încă 11 reacții și facem 350. Salut, Florin MK. Ups. Ei, vrei ca multe, Vali. Așteaptă să postez pe pagină și atunci vorbim. Nu-i mă pe bani nimic. Buia Hulia Șchipi. Vedem. Oaru a fost, ăsta e room normal. Oaru s-a terminat, a fost 3-0 Zaca. Salut, Nanea Ștefan. Ce faci, dulceață? Bine fac, Cătălina. Salut, bună seara, Dan Sas. S-a terminat, Iuliane Oaru. Cât dracu să țină un oară? 2 ore? Dă-l dracu să-l ia. Nu știu, Florine, de ce campează. Să iasă în evidență. Dai seama. Eu vă dau lumină. Salut, Cosmin Melinte, bine ai venit, frățiorul. Toți știu că numai cu XM8. Asta e. Salut, Spânul Cristian. Nu mai zic, bă, Fernando, nimic. În carantină, la fel ca și voi. Mai e la pe tur la Bimasaki. Cum îl chema pe ăla? Pe ăsta, ia uite-l. Bă, nu cred că mai e.
Nu mai e, mă, ăla pe turn la Bimasaki. Nu mai e, nu mai e. Nu mai mi-apare. Mi-apare doar pe ăsta aici. Rapapam-pam, rapapam-pam, ram-papapam, ram-papapam-pam. Ram-papapam. A luat full damage. Am mai văzut eu la rank așa. Era un squad întreg sus, au sărit, n-au știut să sară și poc. Fix loot crate-ul lângă noi. 2000 de comentarii live-ul ăsta. Iha! Încă puțin și facem alea 350 de reacții. Salut, Gabriel Udrea. Iau ce-i dăm mașină. Cristi. Ștefanie. Ia să vedem cum o să o ia zona pe Ștefania. Hai să vedem cum o să o ia zona pe Ștefania. Bam, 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 bam. Ce părăitoare. Am luat-o pe aia roșie, dar vreau să o iau și pe aia galbenă. Iau-o pe Ștefania. Așa o să muriți și voi dacă campați. De fapt, s-a buguit jocul la ea, săraca. Deci așa o să muriți și voi, în chinuri. Uitați-vă bine la Ștefania cum moare. Puțanu Florin Constantin Zaca a câștigat cu 3-0. În guildurile ca pe șosete. Păi trebuie să impact pe toți, mă. Ce vrei să fac? Asta e viața. Descurcăm și noi cu ce avem. Uite-o pe Ștefania. Ups, Ștefania. Ia uite, Kitty să linge pe lăbuțe. Deci așa o să muri și voi. Ia să vedeți acum cum dă capul pe spate. Oh, shit. RIP. RIP și ăsta. Mai rămas 7 playeri. Salut, David Longa. Bam ba ba bam bam ba ba bam bam ba ba bam bam. Să-l și pe Gabi. RIP Ștefania. Salut, George Cristian. Eliminated. Ciao, bambina. L-a luat Danger. Next. Ia uite-l și pe ăsta ce campează. Ia uite-l și pe Vulpoiu ce campează. Vulpoiu și Red Vulpoiu, într-adevăr. Salut, Robert Agache. Îl pe Cristi. Bun, mă, bun. L-a luat Danger-ul, asta e. Asta e viața. A murit cu casa lângă el, păi l-am pus. Ia uite-l pe ăsta cu VSS. N-a găsit și el o altă armă în afară de VSS? Haide, haide. Îl pândește cu capul să-i dea cap. Gabi din Zaca. Gabi din Zaca, Zaca, Zaca.
Ups, Gabi, 164 HP. Nu mai fac drumuri. O să închid. Mai îl țin 10 minute live-ul. Salut, Alexandru Dănuț. Hai, dă-i-o. Ups, 150. Rivul Poiu. N-am încercat, Cosmine. N-am încercat. Dă ăla cu BSS-ul și nu știe cine îi dă. Bă, Gabi, bă. Hai, mă, că tot mai bun e un Scar. Dă-l, dracu, nu bate VSS-ul Scar. Eu prefer să joc Scar. Dacă nu găsesc altă armă la început și e nevoie de bătaie, iau VSS-ul după jos, dar Scarul rămâne baza la mine. Dar fiecare cu preferințele lui, nu condamn pe nimeni. Uite-l pe Doru. Doru e forță, frate, aici. Deci n-ați văzut așa ceva. Bam ba ba bam bam ba ba bam bam ba ba bam bam. Ups. Și-a mai rămas Doru. Doru care campează. Ia uite. Ia fiți antenă la ăsta. Ia uite. L-a văzut? Poate să se închine la Dumnezeu acum. Ups. GG Zaca again. Bravo, băieții din Zaca, au luat buiaca. Da, 3-4 pentru 3-0 pentru Zaca cu Fire Legends. Bun, băieți, avem și 348 de reacții, 2044 de comentarii, 80 de spectatori până la final. Bun, fraților, mersi pentru toată susținerea tuturor. Cam atâta și cu live-ul pe ziua de astăzi. Rezultatul war-ului dintre Zaca și Fire Legends a fost 3-0 pentru Zaca. Așteptăm noi war-uri, v-am zis, cei care vreți să fac war-urile voastre live, dați-mi mesaj în privat cu o zi înainte. Bun, fraților, rămâne să ne auzim mâine cu un nou live. Până atunci, numai bine. Spor la rancat, spor la campat și ce mai vreți voi să faceți. Cu voi a fost Busu. O seară plăcută în continuare. Vă pup, fraților. Pa, pa! Uizule, ai venit pe filar așa? Țeacă. Am închis.